Romulus Cioflec, autor de proză scurtă. Scriitorul Romulus Cioflec a debutat cu povestiri în Gazeta Transilvaniei, în Semănătorul, în Viața românească și primele volume tot de povestiri. Doamne ajută-ne, Lacrimi călătoare, apoi Treia dălmașe, Român din secuime, toate sunt volume de povestiri. Schițe, povestiri, nuvele. Majoritatea, așa cum arată și titlul acestui volum, majoritatea au ca atmosferă ținutul natal, adică satul Arad și împrejurimile. De aceea volumul Român din secuime, din zona aceasta. Una din povestirile pe care vreau să vă citesc este Prietenie. Se numește Prietenie, un titlu foarte frumos, dar prietenia aceasta este puțin mai deosebită. Este prietenia dintre un om, un morar din Belin și un berbec. Acum, putem spune că aici sunt câteva trimiteri autobiografice, pentru că morarul, Gheorghe Bucșa, este unul din frații mamei, pentru că mama scriitorului, Maria Bucșa, provenea din Belin și acțiunea povestirii Prietenie se petrece în Belin, un sat din apropierea Araciului. Prietenie. Vorba este despre prietenia mare a lui Gheorghe Bucșă cu unul dintre câini, prietenie cu al treilea câine al lui, care era un berbec. El găsise în pădure, ca miel de pripas, răzlețit de cine știe ce turmă și gonind speriat în căutare, pe când și el, Bucșă, Gheorghe Bucșă, căuta un mesteacă pentru inima de de căruță. Se rupsese la una din turmele satului de pe Olt, învecinate cu pădurile pe care le încinge el ca să-și facă drum. Căzu neașteptate în singurătatea înfiorătoare a pădurii, mielul gonise nu se știe câtă vreme în căutarea a tot ce fusese el până atunci. În căutarea locului unde fusese și cu cine fusese. O căutare numai prin desiș, cu alarmă mare, de la o singurătate mereu fără ieșire. Căutare foarte tristă, până ce a auzit mișcare și apoi tuse de om, până ce a văzut chiar om, deși nu om căutase. Omul era Bucșă. Era chiar Gheorghe Bucșă, morarul pătruns în pădure cu topor pe umăr. S-au uitat ei mai întâi unul la altul. S-au uitat lung, zăpăcit fiecare de așa întâlnire. Mielul s-a uitat la morar ca la o descoperire mare, iar Gheorghe Bucșă se uita la miel tot ca la o descoperire. Căci niciun clopot și niciun behăit nu se auzise până aici, nici de aproape, nici de departe. Prin atâta pădure pustie și prin atâția copaci, iată că se purta un om, iată că se purta un miel. Morarul s-a apropiat de mielul s-a îndepărtat puțin, foarte puțin, s-a îndepărtat ceva în inimă, mereu cu frică adunată în pădure. Dar, văzând că Bucșă stă și nu se apropie, s-a oprit mirat, nu s-a mai îndepărtat și a rămas pe gânduri. Omul nu se mai apropia deloc, ținea doar mâna întinsă spre chemare. Mielul rămase contrariat, nehotărât și cu frică aproape stinsă, aproape de prisos. În urma lui rămăsese goană lungă cu frică și cu singurătate, înaintea lui, iată, o mână întinsă, doar întinsă. Șovăi din ochi și chiar din pași, apoi se apropie puțin, se apropie de mâna întinsă.
Mâna rămânea mereu la fel și nu făcea niciun rău, doar chema. El se mai apropie de mâna care nu făcea niciun rău și chema, o mirosi, fără să o atingă. Bătrânul chiar se așeză, se lăsă pe frunzele veștete de anul trecut și pe iarba nouă din primăvara anului acestuia. Mielul se uita mereu la el și la mână și se întreba ce să facă. Se întreba însă și unde ar fi să se mai ducă. Din când în când mâna iar îl chema. Din când în când el răspundea. Așa s-a născut prietenia dintre Miel și Gheorghe Bucșa. Morarul Gheorghe Bucșa l-a luat pe Miel în brațe, Mielul nu s-a opus deloc, l-a luat în brațe și l-a dus acasă. Acasă a avut grijă de el și au trecut ani, dar Mielul în fiecare zi venea la Morar, dimineața îi bătea cu piciorușul în ușa casei, să se trezească probabil. Ziua era pe la moară, era o moară din aceea cu apă, așezată chiar pe malul unui râu, unde era și casa de fapt, și prietenia a continuat, Mielul s-a dezvoltat și a devenit berbec. Foarte frumoasă prietenie, dar s-a iubit un mare dar. Acest berbec nu-l părăsea pe Morar niciodată, tot timpul era lângă el, chiar și atunci când pleca prin sat. Deci când pleca în sat, berbecul era după el așa cum un câine merge după stăpânul lui. Și Morarului era indiferent această problemă. Dar avea în sat feciori căsătoriți cu nepoți și acestora nu le plăcea, chiar oamenii din sat râdeau de acest Morar care îmbătrânise și el, om în vârstă, și umbla prin sat cu un berbec după el. Și atunci rudele, deci fiii și cumnații, au pus la cale să facă cumva, sau au dorit să pună la cale, o situație prin care Gheorghe Bucșa să accepte să-l taie. Ceea ce, vă dați seama, prietenie de atâția ani nu se putea întâmpla. Și atunci fiului cel mai mare îi vine o idee. Îi vine ideea să apeleze la cumnatul lui, care era căsătorit cu fiica cea mai mare a Morarului, Alexandru, care era cântăreț bisericesc într-un sat din apropiere, presupunem că este vorba de Araci, și acest Alexandru era cântăreț bisericesc, dar și învățător la școala confesională. Și pe acest ginere, Gheorghe Bucșa, Morarul, îl prețuia foarte mult. Poate tocmai datorită faptului că era învățător. Și atunci ceilalți fii din sat, din Belin, îi scrie o scrisoare lui Alexandru, acestui cumnat, și îi spune despre ce este vorba, să vină și să rezolve cumva această problemă cu berbecul. Alexandru cântărețul vine în sat, vine în Belin, împreună cu soția lui, numită pe vremea aceea Boreasă, nevastă Boreasă, și vin la casa bătrânului Morar, toți fiii cu soțiile, fiicele cu soții, deci un adevărat, cum i-am spune astăzi, Consiliu de Familie. Și începe să vorbească Alexandru, cântărețul sau dascălul dintr-un sat vecin, cum spune în povestire. În sat la mine am, tată socrule, un prieten oier, continuă dascălul cu răgaz mare. Are turmă de peste 500 de oi, dar întotdeauna mi s-a plâns că nu dă peste soi bun de berbeci. Atâta poci să spui că un berbec ca ăsta, ca al dumitale, n-are și n-a avut el niciodată. Eu zic să faci o faptă bună
și să-l dai lui, cu plată, ori cu împrumut, cum vrei, că-i păcat. După asta se făcu tăcere, o tăcere grea, și continuă tot ginerele cel de departe. Să mai știi, tată socrule, că lui e urât singur în curtea asta, mereu cu huietul morii și de-aia face câteodată ce face. Îi e urât, oricât se pare că ține la dumneata, poate că tocmai de-aia se ține mereu de dumneata. Să știi, interveni și Boreasa învățătorului Ileana. Uite, la asta nu m-am gândit. Eu crez că prietenul meu ți-ar da bani buni dacă l-ai vinde, continuă ginerele, văzând că socrul tot tace. Ori brânză ți-ar putea da chiar de la 3-4 ori, dacă l-ai împrumuta, se grăbi ginerele să adauge, văzând că socrul tace și ca și când nu-i place propunerea de vânzare. Tot timpul și Alexandru și ceilalți se ținură tare să nu se amestece în vorbă. Era ca și cum nu-i interesa, deși își tot ferea ochii de bătrân. Tot atunci, fata cea sosită de departe, Ileana, scoase rachiul îndulcit adus de ea, rachiul pregătit pentru bolnav, și începură cei sănătoși a închina cu el pentru sănătate, cu paharele pe care sora le tot umplea. Morarul dătuse vreo 2 pe gât și fata îl mai îmbia. Ca și cum erau la o tocmeală și la un adălmaș, deși de târg încă nu erau siguri, toți cu îndemn mult și cu urări pentru bătrân, doar să ajunge unde trebuie să se ajungă. Eu ți l-aș da, Costache, dacă aș ști că nu-l taie, se încovoie în sfârșit bătrânul. Vai de mine, cum să-l taie, tată socrule, asigură ginerele. Îți spui că-l iau pentru turma prietenului și că-ți dau brânză pentru el ca de la 3-4 ori chiar 5 ori. Vouă să vă dea, Costache, că belinul are stâni mai multe. Mulțumesc, tată socrule, că avem și noi și oile noastre chiar, date chiar acestui prieten de care ți-am spus. Dar să mai fie încă 3 pentru berbec, Costache, că ai copii mulți. Bine, tată socrule, mulțumesc. Cum ți-am spus, îi dau păcurarului meu și răspunde el cu 3 ori. Dar să nu-l taie niciodată, mai adăugă morarul, juruindu-l din ochi. Niciodată, tată socrule, minți ginerele, dar hotărât totuși să nu-l taie câtă vreme avea să trăiască bătrânul, care mulți ani nu mai avea. Ba, când chiar dumneata poți să ți-l aduc, când vrei dumneata, pot să ți-l aduc, să-l mai vezi, să-l mai ții la dumneata. Bine, Costache, vorbi bătrânul cu totul hotărât și îmbăcat, ca și atunci când bătuse palma cu păcurarul. Uite, vorbă hotărâtă, exclamă Alexandru cu admirație pentru amândoi, socotind de acum sosită vremea să se amestece și el, deși părea rău de berbec că pleacă și nu se ospătau acum toți cu el. Deci ceilalți ar fi vrut să-l taie pe berbec ca să se ospăteze din el. Și vreau să vă mai spun că bătrânul îi spunea Costache lui Constantin, pentru că este diminutiv Costache de la numele Constantin. Vă mulțumesc!